Sofisticată, mă, prea sofisticată, mă, vezi cum s-o îmbracă, mă. sofisticată, mă, o fi stricată, mă. Am văzut că prinde foarte bine la publicul nostru și la petrecerile noastre, la nunți, botezuri și pe unde am fost, pentru că fetele, tineretul, mi se cere aceste piese. E ușor să faci o piesă, să o transformi în manea? Nu, e foarte greu. Muzica este un limbaj universal. Oricine se poate conecta la un ritm, la o emoție. Iar atunci când melodia preferată îți umple ființa, te simți stăpânit de o dorință nestăvilită de a o fredona. Și fredonatul e flexibil, e ca un dialect propriu și personal. Așa că linia melodică se transformă în funcție de trăire. Adi Minune, de exemplu, este un adevărat sculptor care modelează cu iscusință orice piesă. Melodia Sophie, devenită hit după ce Maximilian și Mef X au scos-o pe piață, are mai nou și varianta pe ritmuri orientale. Se îmbracă, mă, nu ai bani, zice, lasă-mă. E prea frumoasă, mă, of, ce mireasă, mă. Adrian Minune face totul pentru ca publicul său să fie pe deplin satisfăcut. Fanii cer să cânte Of, viața mea, asta cântă. Fanii vor rap, atunci rap să fie. Adi este un artist complet și își pune amprenta personală pe orice piesă. Is this the life I wanna live, I wanna carry on. Cântărețul Minune are o largă sferă de inspirație. Piese precum Man Down, ce aparține starului de peste hotare Rihanna, sau I'm Into You a lui Jennifer Lopez au fost și ele manelizate. Tot la cererea fanilor, spune Adrian. Și vine și Jennifer Lopez din urmă. Piesele lor mi-a inspirat de a face ceva din acele piese, pentru că ambele piese sunt cu iz balcanic. Adică în piesele lor există sufletul nostru, al malenilor. Noi respectăm acolo, la piesa lui Jennifer Lopez, respectăm structura cât și armonia. Și după cum ați văzut, după mine unul, cred că sună mai bine la noi, pentru că noi românii auzim foarte bine din punct de vedere muzical. Adi Minune nu le-a cunoscut încă nici pe Jennifer Lopez și nici pe Rihanna. Le admiră și nu alungă ideea ca într-o bună zi să facă chiar și un duet cu starurile americane. Te-ai gândit și la alte genuri, cum ar fi rock sau muzică simfonică, să transformi în manea? Nu, există și o piesă a lui Michael Jackson care noi am transformat-o în manea. Ce părere ar avea fanii lui Michael Jackson, J-Lo sau ai Rihanei despre variantele oferite de Adi Minune, nu știm. Dar un lucru e cert, Adrian are sute de mii de admiratori care sunt încântați de noile creații ale artistului. Cred că la 99% dintre românii care nu aparțin unei etnici le plac cântecele romilor, le plac nunțile făcute de romi. Sunt atâția soliști, cântăreți, dacă mă luăm de la Adi Minune până la oricine, le plac manelele, da?